Evanghelia după Luca, capitolul 18, începând cu versetul 18, pagina Bibliei 1013, Luca, capitolul 18. Un fruntaș a întrebat pe Iisus: Bunule învățător, ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? Pentru ce mă numești bun? I-a răspuns Iisus: Nimeni nu este bun decât unul singur, Dumnezeu. Știi poruncile, să nu prea curvezi, să nu ucizi, să nu furi, să nu faci o mărturisire mincinoasă, să cinstești pe tatăl tău și pe mamă ta. Toate aceste lucruri, i-a zis el, le-am păzit din tinerețea mea. Când a auzit Iisus aceste vorbe, i-a zis: Îți mai lipsește un lucru, vinde tot ce ai, împarte la sărat și vei avea o comoară în ceruri, apoi vino și urmează-mă. Când a auzit el aceste cuvinte, s-a întristat de tot, căci era foarte bogat. Iisus a văzut că s-a întristat de tot și a zis: Cât de anevoie vor intra în împărăția lui Dumnezeu cei ce au avuții, fiindcă mai lesne este să treacă o cămilă prin urechea acului decât să intre un om bogat în împărăția lui Dumnezeu. Cei ce l-ascultau au zis atunci: Cine poate fi mântuit? Iisus a răspuns: Ce este cu neputință la oameni, este cu putință la Dumnezeu. Atunci Petru i-a zis: Iată că noi am lăsat totul și te-am urmat. Iisus le-a zis: Adevărat vă spun că nu este nimeni care să nu-și fi lăsat casa sau nevasta sau frații sau părinții sau copiii pentru împărăția lui Dumnezeu și să nu primească mult mai mult în veacul acesta de acum, iar în veacul viitor viața veșnică. Amin. Se pot ocupa locurile. Dragii mei, dacă există vreo problemă care ar trebui să ne frământe și de care să fim îngrijorați, asta e problema mântuirii, problema vieții veșnice. Biblia condamnă îngrijorarea care vizează viața aceasta trecătoare, problemele materiale, financiare, profesionale, de o natură sau alta. Ele sunt atrăgătoare de păcate, de tot felul de stări păcătoase. Îngrijorarea atrage tot felul, o încărcătură care ne trage în jos. Dar când este vorba de viața veșnică, Biblia spune în Matei 6, versetul 33, căutați mai întâi împărăția cerurilor și neprihănirea lui Dumnezeu, neprihănirea Lui. Celelalte lucruri Domnul ne va purta de grijă, așa încât să avem în fiecare zi ceea ce avem nevoie. Deci este foarte important să căutăm. Aici, în textul acesta, Biblia ne vorbește de un, aici îl numește tânărul bogat. În altă parte, într-o altă evanghelie, spune că era un fruntaș, era un fariseu. Dar era un tânăr care era interesat de viața veșnică, un om care era interesat, dorea viața veșnică. Vedeți, la Domnul Iisus nu a fost cineva care să vină și să nu primească răspuns. Întotdeauna Domnul a dat răspuns, chiar la cei care nu erau sinceri în căutarea lor. Biblia ne spune că au venit saducheii. I-au pus tot felul de întrebări, au încercat să-l prindă cu vorba. Dar și în dreptul lor, Domnul totul le-a răspuns, chiar dacă nu erau sinceri și erau iscoditori, încercau să vâneze vreo greșeală la Domnul, ca să-l poată învinui. Și lor Domnul le-a dat totuși un răspuns, nu a lăsat pe nimeni fără răspuns. Dacă astăzi este cineva interesat de mântuire, nu se poate Dumnezeu să nu întâmpine căutarea lui, dar trebuie să-l căutăm. Trebuie să dorim împărăția. Viața asta, de-aia ne-a dăruit-o Dumnezeu. Ca să ne mântuim sufletele noastre. Biblia spune, ce-ar folosi unui om să câștige lumea întreagă? Și în final să-și piardă sufletul lui. Ce n-ar da un om în schimb pentru sufletul lui când se vede în pragul veșniciei? Și-și vede locul pentru totdeauna. Vrea să întoarcă timpul înapoi. Regrete mari vor fi dincolo și multe. Dar nu le mai poți rezolva. Târzii. Ne-a fost dăruită viața ca aici să câștigăm împărăția, aici noi să-L căutăm pe Dumnezeu și Dumnezeu întâmpină căutarea noastră. Mie îmi place ce spune în cartea lui Ioan, în Evanghelia după Ioan. Aici spune cuvântul Domnului foarte frumos: nimeni nu poate veni la mine, versetul 44 din capitolul 6, dacă nu este atras de Tatăl care m-a trimis, spunea Domnul Iisus. Dar pe cine atrage oare Tatăl? Tatăl atrage pe cineva care este interesat. Nu pe cineva care stă cu mâinile încrucișate, nu-i pasă de mântuire, nu-i interesat de Dumnezeu. Un om care este interesat, frământat, un om care îl dorește pe Dumnezeu,
Tatăl vede, el cercetează, el se pretutinde, el cunoaște toate și năzuința Duhului. Și el îl atrage, la cine? La Domnul Iisus. Și aici spune cuvântul foarte frumos: tot ce-mi dă Tatăl, versetul 37, va ajunge la mine, și pe cel ce vine la mine nu-l voi izgoni afară, căci m-am coborât din cer ca să fac nu voia mea, ci voia celui ce m-a trimis. Și Domnul se ocupă în continuare de cel pe care Tatăl îl atrage, pe cel care dorește mântuirea, pe cel care caută împărăția lui Dumnezeu. Oare ce este această împărăție? Bunule învățător, ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? Chiar trebuie să facem noi ceva, că uneori auzim, nu trebuie să faci nimic. Trebuie ceva să facem și noi, că altfel nu și-ar avea sens întrebarea. Domnul îi putea spune, fii liniștit, nu trebuie să faci nimic. Sunt lucruri pe care trebuie să le facem, nu sunt mari. Că partea mare o face Dumnezeu, îi aparține Lui. Dar sunt lucruri care ne aparțin și nouă. De bună oară, Luca, capitolul 10. Spune aici, un învățător al legii s-a sculat să ispitească pe Iisus și a zis, învățătorule, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Și Domnul îi dă aici, știți că vorbește de levit, vorbește de preot, care se cobora pe un drum din întâmplare și acolo l-a găsit pe unul căzut între tâlhari. Și-a trecut înainte pe alături și în final Biblia spune de un samaritean care era în călătorie. Domnul Iisus a coborât din lumea noastră după un plan bine definit, un plan stabilit de cel preanalt. Și în planul acesta a fost prevăzut mântuirea noastră, cei pe care Tatăl îi atrage. Și Domnul Iisus se ocupă de noi, are metodele Lui. Aici în Luca 10, foarte frumos spune, s-a apropiat de a lega rănile, a turnat peste ele un de lemn și vin, apoi l-a pus pe dobitocul lui, l-a dus la un han și a îngrijit de el. L-a dus într-o biserică, aici e hanul, hanul de poposire, unde se ocupă de sufletele noastre, tot el se ocupă, prin Duhul Lui, prin slujitorii Lui. Vedeți, prin cântările care sunt cântate, prin mesajul Evangheliei, prin rugăciune, prin părtășia noastră, noi de fiecare dată suntem zidiți sufletește. Învățăm câte ceva. Păi dacă am venit în seara aceasta aici și nu sunt cu luarea minte la ce vrea Domnul să-mi spună, nu se va realiza prea mult. Dar am venit aici să fiu ochi și urechi, atent. Aici cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul Lui este viu și lucrător. Lucrează în inimile noastre, ne prelucrează, ne vorbește, ce trebuie să facem. Vedeți, în seara aceasta se citea aici, la început, din Psalmul 1. Și este în ton cu textul nostru, cu tânărul bogat. Ce trebuie să fac? Auziți numai ce spune aici în Psalmul 1, foarte sugestiv. Spune, ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor bagiocoritori. Ferice de cine nu face rău, cu alte cuvinte. Tânărul bogat, Doamne, toate le-am făcut din tinerețea mea, m-am păzit și le-am trăit la o cotă extraordinară. Rar găsește așa ceva, cu un standard atât de înalt moral. Dar a fi moral numai, nu face rău, nu înseamnă totul, nu înseamnă că am rezolvat problema mântuirii, să nu fac păcate. Biblia îmi spune în continuare, ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși, nu se așează pe scaunul celor bajocoritori. Dar în continuare spune ce trebuie să faci. Biblia spune, ne arată ce nu să nu facem, dar spune în continuare ce să facem. Și își găsește plăcerea în legea Domnului. Care e legea Domnului? Cuvântul Lui, Evanghelia. Vechiul și Noul Testament. Își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. Un astfel de om nu face rău pe de o parte, nu se duce unde nu trebuie, nu vorbește ce nu trebuie, își păstrează viața curată, dar apoi zi și noapte își găsește plăcerea în legea Domnului, cugetă la legea Lui. E, asta înseamnă, asta vrea Domnul, tânărul bogat, pe de o parte nu a făcut răul, dar pe de altă parte Domnul îi cerea ceva, era o cerință pe care Domnul a avut-o pentru el. Reluând, amintind ce i-a cerut Domnul Iisus, zice aici, în continuare, toate aceste lucruri, i-a zis, eu le-am păzit din tinerețea mea, m-am păzit curat, îți mai lipsește un lucru. Vinde tot ce ai și împarte la săraci, apoi urmează-mă. Ce-i lipsea? Să-L urmeze pe Domnul. Dacă nu-L urmăm pe Domnul, nu putem avea viață veșnică, putem face multe, chiar într-o biserică,
Chiar din punct de vedere religios, să fim religioși. A fi religios nu rezolvă problema înaintea lui Dumnezeu. Numai atunci când împlinim, nu facem răul, iar pe de o altă parte împlinind, punem în practică tot ce ne cere Dumnezeu. Și aici, sigur, ne arată Biblia, nu-L poți urma pe Dumnezeu cu anumite bagaje pe care le ai. Când vii la El, trebuie să renunți la tot ce ai tu, la tot ceea ce tu crezi că are valoare înaintea Lui. N-are nimic valoare. N-avem nimic bun care să-i aducem înaintea lui Dumnezeu. Trebuie să le lăsăm toate jos. Ca să-L putem urma, îi zice aici, îți mai lipsește un lucru, vino și urmează-mă. Dar ca să mă poți urma, tu trebuie să fii liber, să fii degajat. Eu doresc în seara aceasta Dumnezeu să binecuvinteze biserica din Semlac. Doamne, pune în noi o dorință după Tine, o apropiere constantă. În fiecare zi noi trebuie să ne apropiem, să fim mai aproape decât ieri. Când vin la Semlac și la alte biserici, unde cu ani în urmă am fost și am participat la părtășie aici, mi-aduc aminte, am întrebat pe fratele Viorel de unii frați de aici din biserică. Pe unii mai văd, îi mai cunosc, mai în vârstă. Mulți nu mai sunt, probabil s-au mai dus într-o parte în alta, prin țările din jurul României. Eu doresc, Doamne, pentru ca anii viața să duce, să scurge. O singură viață avem, dacă aici nu ne mântuim, ne-a fost dată viața să ne mântuim sufletele noastre. Dacă nu ne mântuim sufletele, dacă nu venim la Domnul și numai El ne poate mântui. Acum, vis-a-vis de viața veșnică, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Ce e viața asta veșnică? Viața veșnică înseamnă să trăiești veșnic, dar într-o fericire eternă. Sufletul și Duhul sunt nemuritoare, noi suntem conștienți. Cred că nimeni nu pune la îndoială. Sufletul și Duhul sunt nemuritoare și pentru suflet și pentru Duh sunt două locuri în veșnicie. În veșnicie. Un loc în prezența lui Dumnezeu, în fericire eternă și un loc despărțit de Domnul pentru totdeauna. Într-un chin și o durere și un amar. Așa ne spune Biblia. Și noi știm că tot ce spune Dumnezeu este real, este adevărat. Viață veșnică înseamnă să trăiești. Dar cine este această viață veșnică? Auziți ce spune în Ioan, capitolul 17, versetul 3. Spune aici cuvântul foarte frumos vis-a-vis de această viață veșnică. Domnul Iisus în cuvintele Lui, după ce a vorbit astfel, Iisus și-a ridicat ochii spre cer, a zis: Tată, a sosit ceasul. Proslăvește pe Fiul Tău ca și Fiul Tău să Te proslăvească pe Tine. După cum i-ai dat putere peste orice făptură ca să dea viață veșnică tuturor acelora pe care i-ai dat Tu. Și acum versetul 3. Viața veșnică este aceasta: să Te cunoască pe Tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis Tu. Nu există viață veșnică fără Domnul Iisus. În El este viața veșnică. Ne spune Biblia în epistola lui Ioan, foarte frumos, în capitolul 5, 1 Ioan, capitolul 5, versetul 20. Spune aici, versetul 20, ultima parte a versetului zice: Noi suntem în Cel ce este adevărat, adică în Iisus Hristos, Fiul Lui. El este, Domnul Iisus este Dumnezeul adevărat și viața veșnică. Viața veșnică este Iisus Hristos. Cine l-are pe El, are garanția vieții veșnice. Fără El nu putem avea viața veșnică. De fapt, El este și Creatorul Universului. Biblia ne spune că toate lucrurile au fost create prin El, prin Domnul Iisus. Nimic fără El, totul numai prin El. Tatăl a făcut ca totul să lucreze în El, să fie focalizat în El. Foarte interesant, sunt afirmații aici în Biblie, sigur, neînțelese. Zice de bună oară în Evanghelia după Ioan, capitolul 1, versetul 18, nimeni n-a văzut vreodată pe Dumnezeu. Foarte interesant, nimeni. Ar trebui să medităm mult la versetul acesta, ce vrea să spună. Nimeni n-a văzut vreodată pe Dumnezeu, singurul Lui Fiu, care este în sânul Tatălui, acela L-a făcut cunoscut. Și acesta a fost Domnul Iisus. Dar o asemenea afirmație este reluată, nu-i singura, în Noul Testament. Ne spune Biblia aici, în Timotei, de bună oară, în 1 Timotei, capitolul 1. Apostolul Pavel spune aici, versetul 17, împăratului veșniciilor, nemuritorului, nevăzutului. Nevăzutului și singurului Dumnezeu să fie cinstea, slava, singurul care are nemurirea.
care locuiește într-o lumină de care nu te poți să te apropii, pe care niciun om nu l-a văzut, nici nu-l poate vedea, și care are cinstea și puterea veșnică. Ei, acest Tată, acest Dumnezeu, Creator absolut, prin Domnul Iisus a acționat și a lucrat, și lumea spirituală a fost creată prin El. Și noi am fost creați prin El. Spune aici versetul 3 din Evanghelia după Ioan. Toate lucrurile au fost făcute prin El și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. În El, în Domnul Iisus, El era în lume și lumea a fost făcută prin El, dar lumea nu L-a cunoscut. Acum au venit în lumea noastră, dragii mei, ca să ne-L apropie pe Tatăl, să ne facă să înțelegem mântuirea, să ne dea mântuire. În El locuiește, trupește, zice, întreaga plinătatea Dumnezeirii. Spune aici în Evanghelia după Ioan, foarte frumos, în capitolul 14, versetul 6, Iisus i-a zis: Eu sunt calea, adevărul și viața, nimeni nu vine la Tatăl în veșnicie decât prin mine, decât prin Domnul Iisus. Ei, când ne uităm aici, trebuie să ne uităm la viața Domnului, asta vrea să spună cuvântul. Numai cum a trăit El, 1 Ioan capitolul 2, versetul 6, cum a fost El în lumea aceasta, așa trebuie să fim și noi. E o cerință a lui Dumnezeu. Ei, dar dacă nu citesc în Biblie cum a fost El, cum a trăit, eu nu pot să știu, n-am de unde să știu. Dar citesc aici, înțeleg și apoi trebuie să mă străduiesc. De-aia Domnul spunea în Evanghelia după Matei capitolul 11, veniți și învățați de la mine. Deci de la Domnul noi trebuie să învățăm. El este ținta. Pavel spunea, călcați pe urmele mele, întrucât și eu calc pe urmele lui Iisus Hristos. Doresc Dumnezeu să binecuvinteze biserica încă o dată. Vreau în continuare să ne oprim la această idee. Ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? Câteva lucruri pe care le voi aminti. Primul lucru, ca să moștenesc viața veșnică, să am garanția ei, eu trebuie să cred în Domnul Iisus. Eu trebuie să cred în Dumnezeu, trebuie să cred cuvântul Lui. Credința este postamentul pe care se zidesc toate virtuțile, se zidește casa. Nu se poate fără credință. Credința e foarte importantă. Biblia spune, credința vine în urma auzirii, iar auzirea vine prin cuvânt. Ei, citind zilnic cuvântul lui Dumnezeu, credința va crește în viața mea. Și voi fi provocat în fiecare zi să mă gândesc la lucrurile de sus, nu la cele de jos. Voi fi provocat să mă rog mai mult, voi fi provocat să vorbesc articulat, să vorbesc așa cum trebuie, la nivel orizontal cu semenii. Voi fi provocat să trăiesc o viață curată, uitându-mă întotdeauna la viața Domnului Iisus. Credința e foarte importantă, nu se poate fără ea. Auziți numai ce spune în Evanghelia după Ioan, capitolul 1, aici spune Domnul Iisus în cuvintele Lui, Evanghelia după Ioan, cuvintele lui Ioan, zice așa, El era în lume, lumea a fost făcută prin El, dar lumea nu L-a cunoscut. A venit la ei săi, Domnul Iisus. S-a născut în națiunea lui Israel. Dar ei săi nu L-au primit, dar tuturor celor ce L-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul, au zis, dreptul, calitatea, să se facă copii al lui Dumnezeu. Născuți nu din sânge, nici din voia firilor, nici din voia vreunui om, ci născuți din Dumnezeu. Ne-a dat această calitate, drept extraordinar. E nemaipomenit să fii copil al lui Dumnezeu. Auziți numai ce spune în Evanghelia după Ioan vis-a-vis de această afirmație. Spune aici Ioan capitolul 15. Dacă vă urește lumea, știți că pe mine m-a urât înaintea voastră. Dacă ați fi din lume, lumea ar iubi ce este al ei. Dar pentru că nu sunteți din lume și pentru că eu v-am ales din mijlocul lumii, de aceea vă urește lumea. În 1 Ioan, în capitolul 3, Domnul Iisus, cuvântul Domnului prin Ioan, prin apostolul Ioan spune așa, vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl? Să ne numim copii al lui Dumnezeu și suntem. Lumea nu ne cunoaște. Cei din semna nu ne cunosc. Noi am vrea să ne cunoască. Noi uneori, dacă am face și anumite demonstrații ca să ne cunoască cei din jurul nostru, că suntem copii al lui Dumnezeu, cea mai mare calitate posibilă să fii copil al lui Dumnezeu. Ceva mai frumos nu se poate, dar în același timp să fii un anonim pentru cei din jur, să nu fii cunoscut. Zice, lumea nu ne cunoaște, de ce? Pentru că nu L-a cunoscut nici pe El. Dacă îl cunoșteau, nu L-ar fi răsignit. Și nu s-ar fi împlinit profețiile care erau făcute despre Domnul Iisus Hristos. Pentru că noi știm că totul s-a întâmplat după plan.
hotărârea celui preanalt, după sfatul hotărât a celui preanalt. Zice, preiubiților, acum suntem copii al lui Dumnezeu. Ce vom fi în viitor nu s-a arătat încă, dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El, pentru că îl vom vedea așa cum este. Pentru că suntem aici, auziți numai ce spune Biblia, tot vis-a-vis de această credință, în versetul 23 din 1 Ioan, capitolul 3, și porunca Lui, auziți că e o porunca Lui Dumnezeu, este să credem în numele Fiului Său, Iisus Hristos. Porunca celui preanalt, asta e porunca Lui Dumnezeu. Totul e focalizat într-o poruncă, porunca Lui este să credem în numele Fiului celui preanalt, pe care Tatăl l-a trimis în lumea noastră, să moară pentru noi. Auziți ce spune în Ioan, capitolul 6, spune aici cuvântul foarte frumos, versetul 29, Iisus le-a răspuns, lucrarea pe care o cere Dumnezeu este aceasta, să credeți în acela pe care l-a trimis El. Asta e lucrarea lui Dumnezeu. Ce să fac să moștenez viața veșnică? Toate le-am păzit, foarte bine, aia înseamnă că ești moral. Dar ca să fii un om spiritual neprienit, trebuie neapărat să primești starea, să primești neprienirea pe care o dă Dumnezeu. Și această neprienire este Iisus Hristos Domnul. Trebuie să crezi în El, trebuie să-L accepți pe El ca stăpân și Domn al vieții tale. Versetul 39 de aici spune așa, și voia celui ce m-a trimis este să nu pierd nimic din tot ce mi-a dat, ci să-l înviez în ziua de apoi. Versetul 46 zice aici și 47, adevărat, adevărat vă spun că cine crede în mine are viața veșnică. Auziți, viața veșnică este să credem în Domnul Iisus Hristos, în mântuirea Lui. Să credem că El este, auziți ce spune în versetul 69 din Ioan capitolul 6. Și noi, ori spus ucenicii, am crezut și am ajuns la cunoștința că Tu ești Hristosul, Sfântul lui Dumnezeu. Asta trebuie să o credem și noi. Din toată inima, căci Iisus Hristos este Mântuitorul lumii, El este viața veșnică. În El Dumnezeu ne-a ales, în El Dumnezeu acționează, Cel preanalt, care nu poate fi văzut de ochii noștri. De aceea în această seară doresc Dumnezeu să ne dea credință. Frați și surori, să studiem Biblia, să o citim. Nu se poate credință fără Biblie. Credința vine în urma auzirii. Spune aici Ioan, în Evanghelia după Ioan, tot despre credință, foarte, versete foarte frumoase. Versetul 14, Ioan capitolul 3. Și după cum a înălțat Moise șarpele în pustie, tot așa trebuie să fie înălțat și Fiul omului. Pentru că oricine crede în El, oricine, nu se uită Domnul la fața unui, asta e extra nemaipomenit. Ce părtinitori am fi noi, preferențiali, am dea mântuirea la cei mai apropiați, la prieteni care ne-ar supăra cu ceva, probabil că l-am lăsat deoparte. Dar nu avem noi acces, nici Pavel nu a avut acces la mântuire, să dea mântuirea cuiva. Singurul ne spune Biblia în Faptele Apostolilor, în capitolul 4, versetul 12, în nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer un alt nume dat oamenilor în care trebuie să fie mântuiți, decât unul singur. Numele acesta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și aici spune, foarte frumos, versetul 36. Cine crede în Fiul are viața veșnică. Dar cine nu crede în Fiul nu va vedea viața. Și mânia lui Dumnezeu rămâne peste el. Aici, încă o dată, reluând acum textul care l-am citit din Luca, auziți numai aici, tânărul bogat, pune aici problema în felul următor. El spune, un vruntaș a întrebat pe Iisus, bunule învățător, ce să fac ca să moștenesc, ce trebuie să fac să moștenesc viața veșnică? Pentru ce mă numești bun? O prima întrebare a Domnului. Unul singur este bun, el știa ce spune legea. Pe nimeni să nu numești bun, unul singur e bun și acela este Dumnezeu. Și acum întrebarea subtilă pe care Domnul o pune aici, dar pe care o putem descifra. Pentru ce mă numești bun? Crezi că eu sunt Dumnezeu? Dacă crezi că sunt Dumnezeu, problema e rezolvată. Înseamnă că ai credință în mine, că eu pot să mântuiesc. Ei, dar el nu a crezut. El a văzut în Domnul doar un bun învățător. Atât. Și Domnul în continuare, sigur, îi spune ce trebuie să facă, ce îi mai lipsește, să-L urmeze pe Domnul. Dar ca să-L urmeze pe Domnul, trebuie să renunțe la tot ceea ce are. Eu doresc în această zi acest prim lucru, Doamne, dă-ne credință.
Ajută-ne să credem din toată inima ceea ce trebuie să credem. Ce anume să credem? Ceea ce spuneam, că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Citim în această direcție și din Ioan 11, versetul 25 în continuare. Iisus i-a zis, eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Extraordinar, ce promisiune avem. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, ar muri, va trăi. Versetul 26, și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri niciodată. Sufletul lui nu va muri, el va ajunge în fericire când se duce de aici. Zice, crezi lucrul acesta? O întreabă pe Marta. Și acum atenție, da, Doamne, a zis ea. Versetul 27, cred că Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu care trebuia să vină în lume. Asta trebuie să o credem și noi. Credem că Tu ești Hristosul Sfântul lui Dumnezeu, Fiul celui preanalt, care trebuia să vină în lume să mântuiască omenirea. Zice, dintre toți, primul păcătos, a spus Pavel, sunt eu. El a venit să mântuiască pe cei păcătoși, dintre care cel din tâi sunt eu. Dar tot așa trebuie să spunem fiecare dintre noi. Doamne, îți mulțumim pentru mântuirea Ta. Ajută-ne, Doamne, să o păstrăm această mântuire. Un al doilea lucru, nu-i singurul lucru, ce trebuie să fac? Să crezi. Ei, o credință adevărată întotdeauna trebuie să fie proclamată. Aia e credința adevărată. O credință care nu-i mărturisită, practic, cu gura și cu viața, aia e o credință care nu-i reală, autentică. O credință autentică se materializează prin trăire. Prin trăire, prin vorbe, prin acțiuni. Ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? Trebuie să mărturisești credința care o ai. O credință trebuie să fie mărturisită. Uitați ce spune Biblia, Ioan 12, versetul 42. Totuși, chiar dintre fruntași, mulți au crezut în El, în Domnul Iisus, dar de frica fariseilor, nu-L mărturiseau pe față, ca să nu fie dați afară din sinagogă, căci au iubit mai mult slava oamenilor decât slava lui Dumnezeu. În altă parte spune, le-a fost teamă de frică ca să nu piardă, să nu piardă ceea ce posesiunile și privilegiile care le-au avut. Deci să nu uităm, o credință adevărată trebuie să fie mărturisită, nu-l mărturiseau pe față. O credință trebuie să mărturisească ceea ce crede. Să proclam ceea ce crezi înăuntru tău, în ființa ta. Uitați ce spune în Matei, capitolul 10. Aici sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos. Și în seara aceasta pentru noi, cei din Semla, zice aici versetul 32, de aceea, pe oricine mă va mărturisi înaintea oamenilor, îl voi mărturisi și eu înaintea Tatălui meu, care este în ceruri. Dar de oricine se va lepăda de mine, înaintea oamenilor, mă voi lepăda și eu înaintea Tatălui meu, care este în ceruri. În Luca spune, de oricine se va rușina de mine, înaintea oamenilor, mă voi rușina și eu înaintea Tatălui și înaintea Sfinților Îngeri. Deci să nu uităm, dragii mei, o credință trebuie să fie mărturisită. O mărturisesc când intru în apa botezului, să mă vadă toți, să știe, cu toată inima, cu toată ființa, cred că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu. Cred că El e Mântuitorul meu personal. Cred că El este Cel care a murit pentru mine și cred că El m-a șters și m-a curățit de toate păcatele mele. Vreau să-L urmez însă până la capăt. Până la sfârșit vreau să rămână stăpân și Domn în viața mea. Uitați ce spune Biblia cu privire la această mărturisire. Foarte frumos în epistola lui Ioan. În 1 Ioan, în capitolul 4, versetul 15, cine va mărturisi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu rămâne în El și El în Dumnezeu. Extraordinar! Cine va mărturisi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu rămâne în El și El în Dumnezeu. Nemaipomenit! Dar sigur, din toată inima, mărturisez nu numai cu buzele, dar și cu viața. Cu viața. O zi ce spune în cartea Apocalipsei vis-a-vis de această mărturisire. Extraordinar! Spune aici capitolul 12, versetul 11. Ei l-au biruit prin sângele mielului și prin cuvântul mărturisirii lor. Ce putere are cuvântul mărturisirii? Are o putere extraordinară. Înaintea cerului, cerul privește. Când noi ne eschivăm și încercăm să trăim duplicitar pe două căi, cerul privește, îngerii privesc.
Ce frumos să ai o singură față, să ai o singură cale, calea dreaptă, calea care este Iisus Hristos Domnul. Să-L poți mărturisi în toate împrejurările, în toate situațiile. Să rămâi un om care să depui o mărturie vie și reală. Auziți ce spune în Timotei? Aici ne spune din nou, sunt cuvintele lui Pavel în dreptul lui Timotei. Foarte frumos, e legată credința de mărturisire. Versetul 12 din capitolul 6. Luptă-te, lupta cea bună a credinței. Apucă viața veșnică. Ce să fac să moștenesc viața veșnică? Să crezi, în al doilea rând, să mărturisești. Apucă viața veșnică la care ai fost chemat și pentru care ai făcut acea frumoasă mărturisire înaintea multor martori. Cum o trebuie să mărturisești, da, înaintea martorilor? Timotei o mărturisit. Și apoi Timotei rămâne o mărturie, unul din cei mai apropiați colaboratori al lui Pavel. El rămâne un om devotat pentru Dumnezeu. Doamne, binecuvântă biserica din Semla. Auziți ce spune versetul 13? Te îndemn dar înaintea lui Dumnezeu, care dă viață tuturor lucrurilor, și înaintea lui Hristos Iisus, care a făcut acea frumoasă mărturisire înaintea lui Pilat din Pont. Și Domnul Iisus l-a mărturisit pe Tatăl. Știți că în viața lui tot timpul l-a mărturisit pe Tatăl. Cuvintele nu sunt ale mele, sunt ale Tatălui. Tot ce fac nu este al meu, este al Tatălui. Hai că citim să vedeți că este așa. Ioan, capitolul 12. Citim versetul 49 și 50. Căci eu n-am vorbit de la mine însumi, ci Tatăl care m-a trimis, El însuși mi-a poruncit ce trebuie să spun și cum trebuie să vorbesc. Oare noi întotdeauna avem cuvântul Domnului, ăla îl spunem. E nemaipomenit. Ce trebuie și cum trebuie. Versetul 50. Și știu că porunca lui este viața veșnică. De aceea lucrurile pe care le spun, le spun așa cum mi le-a spus Tatăl. Doamne, ajută-ne să fim plini de cuvântul Tău. Ajută-ne, Doamne, să Te mărturisim pe Tine. De să nu uităm, dragii mei. Un fruntaș a întrebat pe Iisus, bunule învățător, ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? Primul lucru, să crezi în Iisus Hristos că El e Mântuitorul. El e Fiul Celui Preanalt, El e viața veșnică. Să-L primești pe El. Un al doilea lucru, să-L mărturisești. Cu buzele, dar și cu viața. Vreau să spun, poate fi deja cu stângul un pas greșit. În momentul în care noi, când avem tangențe, spun imediat cine sunt. Nu trebuie să-i spun. Mai întâi să se vadă din viața mea cine sunt. Prin vorbire, prin comportament. Omul cu care stau de vorbă să fie interesat de ceea ce sunt eu. El să mă întrebe, cine ești? Ce fel ești? Foarte important. Că pot eu să-i spun una și viața să spună alta. Domnul vrea să fie, sigur, o sincronizare în ceea ce spun și în ceea ce trăiesc. Dumnezeu să ne ajute. Să-i ajute și pe coriști, amin? Doamne, ajută-ne! Vreau să nu uităm, bătălia e foarte mare pentru viața veșnică. A fost întotdeauna. Mulți chemați, puțini aleși. Încă nu-i alegerea. Zice voi, dar întăriți-vă chemarea și alegerea voastră. Căci în chipul acesta nu veți aluneca niciodată. Trebuie să o întărim în fiecare zi. Chemarea să fie conturată prin trăire, printr-o trăire curată, sfântă și o părtășie reală, reală cu Domnul. Deci să nu uităm ce trebuie să fac să moștenesc viața veșnică, să cred. Un al doilea lucru, să-L mărturisesc. Un al treilea lucru, să mă pocăiesc. Nu se poate să-L mărturisesc și să cred fără să mă pocăiesc, nu se poate. N-am găsit în Biblie. N-am găsit. Sunt oameni care ar vrea să se eschiveze, să încerce, dar fără pocăință. Nu se poate fără pocăință. Spune Biblia de bună oară în Fapte, capitolul 20. Aici vorbește și de credință, dar și de pocăință. Fapte 20, versetul 20 și 21. Spune, știți că n-am ascuns nimic din ce vă era de folos, spunea Pavel, și nu m-am temut să vă propovăduiesc și să vă învăț înaintea norodului și în case, și să vestesc iudeilor și grecilor pocăința față de Dumnezeu. Auziți, pocăința față de Dumnezeu. Noi pe Dumnezeu l-am întristat. El este Creatorul. L-am întristat și prin gândurile, prin vorbele, prin privirea noastră, prin atitudinea noastră.
Problema nu se pune că eu nu sunt păcătos. Prin definiție, noi suntem păcătoși. Problema este să vin la Domnul să mă recunosc, să cer îndurare de la El, prin Domnul Iisus, să vestesc iudeilor și grecilor pocăința față de Dumnezeu și credința în Domnul nostru Iisus Hristos. Ei, fără credința în Domnul Iisus Hristos n-are valoare o pocăință. O pocăință fără credința în Domnul Iisus, dar nici o credință în Domnul Iisus fără o pocăință față de Dumnezeu. Una trebuie să o implice pe cealaltă. Unde e una reală, va fi și cealaltă. Unde e o credință reală, va fi și o pocăință autentică. O pocăință constantă pe care Domnul o dorește. Fapte, capitolul 3, auziți ce spune aici? Vis-a-vis de această pocăință, ce înseamnă ea? Spune aici, e pocăință față de Dumnezeu. Zice capitolul 3, versetul, citim și 18 și 19. Dar Dumnezeu a împlinit astfel ce vestisem înainte prin gura tuturor prorocilor Lui, că adică Hristosul Său va pătimi. Pocăiți-vă dar și întoarceți-vă la Dumnezeu, pentru ca să vi se șteargă păcatele, să vină de la Domnul vremurile de înviorare și să trimită pe Cel ce a fost rânduit mai dinainte pentru voi, adică pe Iisus Hristos. Prin pocăință să șterg păcatele, o pagină nouă, extraordinar. Totul este șters, aruncat în marea uitării. Nu s-a întâmplat la nimeni. După ce ne-am întors la Dumnezeu, Dumnezeu să mai aducă aminte de ceea ce am făcut în trecut. Domnul nu-și mai aduce aminte. Dar din momentul acela trebuie să fie o pagină nouă, o trăire. O trăire curată, sfântă, care să-i aparțină lui Dumnezeu. Ne spune în cartea, în Evanghelia după Marcu, uitați ce spune aici în capitolul 1, versetul 14 și 15, după ce a fost închis Ioan, Iisus a venit în Galileea și propovăduia Evanghelia lui Dumnezeu. El a spus, eu pentru asta am ieșit. Eu pentru asta am fost trimis de sus. Ca să proclam, să propovăduiesc Evanghelia. Ce zicea el? El zicea, s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Pocăiți-vă. Nu se poate credință în Domnul Iisus și în Evanghelie fără o pocăință reală. Pocăința e foarte importantă. Fapte 17. Sigur, sunt multe texte, doar așa amintim. Zice aici, versetul 30, Dumnezeu nu ține cont, nu ține seamă de vremurile de neștiință ale oamenilor. Și poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. E o poruncă a lui Dumnezeu. E o cerință din partea celui preanalt. Trebuie, dacă știți ce trebuie, trebuie înseamnă că e un imperativ. Nu pot. Nu pot altfel să ajung în împărăție decât pe această ușă, cale, filieră. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Pentru că Dumnezeu a rânduit o zi în care va judeca lumea după dreptate, prin omul pe care l-a rânduit pentru aceasta și despre care a dat tuturor oamenilor o dovadă de netăgăduit prin faptul că l-a înviat din morți. Eu doresc, Doamne, ajută-ne cu toată inima să ne apropiem de Tine. Asta înseamnă pocăință, în fiecare zi o apropiere pentru noi care ne-am pocăit. Zilnic trebuie să ne pocăim, nu numai pentru cei din afară. Pocăința este o condiție și pentru cei dinăuntru. Acum, sigur, dumneavoastră știți, cartea Apocalipsei. Aici când citim la biserica din Efes, la biserica în continuare din Smirna, Pergam, Sardes, Tiatira, Filadelfia, la toate, aproape, Biblia le spune soluția de rezolvare a stărilor spirituale. Dacă nu te pocăiești, zice Biblia, voi veni la tine când nu te aștepți. Deci cerința pentru fiecare biserică este pocăința. Acum aici la Semlang, nu știu, probabil dumneavoastră sunteți pocăiți la o cotă înaltă. Mai încape pocăința la dumneavoastră? Doamne, dă-ne tuturor încă harul pocăinței. Să știți că e un har ăsta. Căci cu privire la Hristos vouă v-a fost dat harul, nu numai să credeți în El, ci să și pătimiți pentru El. A crede, a te pocăi, e un har. Nu cumva să credem, Doamne, asta înseamnă o cară. Înseamnă să port o cruce, adevărat. Domnul spunea în Matei 16, versetul 24, dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine. Să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze.
Să accepte ocara și disprețul în fiecare zi, pe care cei din jur l-ar putea să-l aducă. Dar merită. Merită pentru că și Domnul l-a dus și va fi și o răsplătire într-o zi, pe care Domnul o are în vedere pentru noi. Doamne, binecuvântă-ne pe toți cei prezenți. Deci să nu uităm, dragii mei, credință, mărturisire, pocăință. Un al patrulea lucru pe care vreau doar să-l mai amintesc este: Bunule învățător, ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? Ca să moștenești viața veșnică, trebuie să rămâi până la capăt credincios lui Dumnezeu, până la sfârșit. Nu-i suficient doar un timp. Până la sfârșit. Când e sfârșitul? Sfârșitul e atunci când mă cheamă Domnul acasă. Atunci când vine Domnul, dacă sunt în viață, să fiu gata. Până atunci trebuie să rămân același, să-L slujesc pe Dumnezeu. Auziți ce spune Biblia vis-a-vis de acest sfârșit, de a rămâne până la capăt? Filipeni, capitolul 2, versetul 12, spune aici: Astfel, dar, prea iubiților, după cum întotdeauna ați fost ascultători, duceți până la capăt mântuirea voastră cu frică și cu tremur. Nu numai când sunt de față cu voi, ci cu mult mai mult acum în lipsa mea. Duceți până la capăt. Când e capătul? Când mă cheamă Domnul acasă. Pavel de-abia atunci a spus, în finalul vieții, în 2 Timotei, capitolul 4, versetul 7, versetul 6 și 7, căci eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. Atunci, dar până atunci s-a luptat, viața lui a fost o luptă. Și pentru noi e o luptă, să știți. Terenul pe care, în care noi trăim în lumea aceasta e un teren unde iese și vrăjmașul și duhurile necurate, cu toate poftele, arsenalul, gama variată pe care ne-o aduce zilnic înaintea noastră. De aia spune să vă feriți de poftele firii pământești care se războiesc cu sufletul. E un război la nivelul sufletului. Dar în lupta aceasta noi avem pe cineva care l-a biruit pe cel rău și acesta este Domnul Iisus Hristos. El promite, iată eu sunt cu voi, despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Cine încearcă să trăiască o viață plăcută lui Dumnezeu fără Domnul Iisus, o înșelat. N-are sorți de izbândă. Dar Domnul continuă în capitolul 16 din Ioan: Dar îndrăzniți căci eu sunt cel care am biruit lumea. Îl rugăm, Doamne, dă-ne biruință și nouă. Spune cuvântul tot până la capăt, e foarte important. 2 Corinteni capitolul 7, versetul 1. Deci, fiindcă avem astfel de făgăduințe, prea iubiților, ce promisiuni avem noi din partea celui prea înalt. Deci, fiindcă avem astfel de făgăduințe, prea iubiților, să ne curățim de orice întinăciune a cărnii și a Duhului și să ne ducem sfințirea până la capăt, până la capăt. În frică de Dumnezeu. Trebuie până la capăt, da, nu se poate altfel. Să ne ducem sfințirea până la capăt. În frică de Dumnezeu, în cartea Evreilor. Uitați ce spune aici cuvântul, foarte frumos, tot vis-a-vis de această cerință pe care o are Dumnezeu. Zice în capitolul 3, versetul 12, luați seama, dar, fraților, ca niciunul dintre voi să n-aibă o inimă rea și necredincioasă, care să vă despartă de Dumnezeu cel viu. Căci ne-am făcut părtașa lui Hristos dacă păstrăm până la sfârșit încrederea nezguduită de la început. Până la sfârșit să păstrăm nădejdea, încrederea în Dumnezeu, în cuvântul Lui, în promisiunile Lui. În Evrei capitolul 6, versetul 11 spune: Dorim însă ca fiecare din voi să arate aceeași râfnă ca să păstreze până la sfârșit o deplină nădejde. Și apoi, sigur, dacă până la sfârșit vom rămâne și promisiunile sunt pe măsură, sunt pe talie. Dumnezeu are promisiuni mari pentru noi. Îmi place aici în Apocalipsa, doar câteva așa din ele. Auziți numai ce promite Domnul. Zice aici, capitolul 3, versetul 5, celui ce va birui va fi îmbrăcat astfel în haine albe. Nu-i voi șterge nici de cum numele din cartea vieții. Și voi mărturisi numele Lui înaintea Tatălui meu și înaintea îngerilor Lui. Voi mărturisi credința Lui, mărturisirea Lui, pocăința Lui. Voi mărturisi că a rămas până la sfârșit, neclintit pe cale.
Vedeți, sunt mulți care se laudă și se aduc aminte de trecut. Vai, cum au fost cu zeci de ani în urmă, sau cu ani în urmă, anumite experiențe. Dumnezeu a rămas același, El nu se schimbă. El vrea și noi să rămânem aceiași. Să rămânem credincioși până la capăt, până la sfârșit. Versetul 17 din capitolul 2. Celui ce va birui, îi voi da să mănânce din mana ascunsă. Și îi voi da o piatră albă și pe piatra aceasta este scris un nume nou, pe care nu-l știe nimeni decât acela care îl primește. Mântuiții vor avea un nume nou. Nu numele care îl avem acum. Nu ăsta e scris în cartea vieții. Nume scrise înainte de la întemeierea lumii, în cartea vieții melului. Nume noi. Dacă îmi păstrez curăția, fidelitatea, credincioșia, voi afla numele. Dacă nu, voi pierde dreptul. Și în dreptul meu va intra un altul. De-aia Biblia spune tot aici, în cartea Apocalipsei, eu vin curând, păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cununa. Poate să o ia altul, dar o ia. În dreptul meu va intra un altul, pentru că este un număr hotărât de cel prea înalt. Eu doresc în final Dumnezeu să binecuvinteze Semlacul. Mă uitam când am intrat aici, foarte frumoasă biserică și parcă este odihnitoare, confortabil, te simți așa plăcut. Și încă sunt locuri destule, nu? Aveți încă locuri. Trebuie multă rugăciune, trăire și rugăciune înainte, că numai Dumnezeu. Auziți, mai amintești și asta, ce trebuie să facem noi? Noi trebuie să, partea noastră, iar Dumnezeu și-o face pe-a Lui. Fapte, capitolul 9. Spune aici foarte frumos, asta în dreptul acestei afirmații. Biserica se bucura de pace. Biserica trebuie să bucure de pace. În toată Iudeea, Galileea și Samaria, aici în Semlac, peste tot, se întărea sufletește, trebuie să întărească, prin cuvânt se întărește, prin rugăciune, prin Duhul, printr-o apropiere de Domnul constantă. Umbla în frica Domnului, frica Domnului trebuie să ne să fie cu noi oriunde mergem, în orice clipă. Și acum zice, auziți, și cu ajutorul Duhului Sfânt se înmulțea. Cel ce o înmulțește este Dumnezeu prin Duhul Sfânt. Când noi ne facem partea noastră, Dumnezeu aduce. Eu sunt convins, nu cred că v-a ajutat Domnul să faceți o biserică așa frumoasă, o clădire, și să rămână, să nu fie plină. Domnul are, înseamnă un plan aici, înseamnă. Dar, Doamne, ajută-ne noi să fim la dispoziția Ta. Încheie aici, probabil că vă mai cântea corul bărbătesc, dacă fratele Viorel va pune să cânte. Ce doresc din inimă? Doamne, ajută-ne la toți să ne întâlnim în împărăția Ta. Până atunci, ajută-ne să ne păstrăm chemarea și alegerea pe care Tu o ai pentru noi. Până atunci să nu uităm Evrei 3, versetul 1 și 2. De aceea, frați sfinți care aveți parte de chemarea cerească, chemarea la mântuire, ațintiți-vă privirile la apostolul și la marele preot al mărturisirii noastre, adică la Iisus Hristos Domnul. Doamne ajută-ne, amin.